Ei, salut! Habar n-am dacă mă auziți, dacă nu mă auziți. Bun, la un moment dat nici nu mai e treaba mea. Fiecare aude ce vrea. Bună seara, user. Habar n-am cine ești aici, de puțin să-mi panecluz ok. 50-35 la sfârșit. Ei, n-am sunet, adică n-ascult eu în căști, probabil că voi mă auziți. Mi-am folosit microfonul ăsta chinezești, dar nu există prea mult. Da, am o serie de recenzii, vorbesc politicos, pe YouTube, că mi se spune că n-am sunet. N-am sunet, de ce să vorbesc eu mai puțin? Sper că mă auziți. Dacă mă auziți, care aveți curajul să-mi confirmați, m-aș bucura. Mai inițial vreau să mă odinesc și să uit de toate unele și altele nu sunt acasă. Sunt în voiaj. Da. Dintre altele sunt în apartamentul în care am copilărit și am crescut. La Motru. E un câine care latră. Altă dată era gălăgie la Barbarului Postiu. Culmea. Prima dată când eu văd barul Tizmana Postiu. Odată am văzut-o și pe doamna că am vrut să o salut, da, patroana. Dar nu m-am imerit. Eram deja pe drum de plecare, intrase și... Uite așa, uite așa. Ei, te salut, Tony. Băi, sunt acasă. În apartamentul familiar. Mai Tony, când mergeam spre toaletă, deschideam ușa să văd cum se simte tata în pat, și patul pustiu. Da, cam asta este. Până ne obișnuim că nu mai este printre noi și este în odihnă, ne ia ceva timp. Te salut, Cornel Arsene. Tony, eu sper să fii bine. Și tu, și alții. Și noi să fim bine. Da, și să avem grijă de noi. Da, asta era camera în care ei aveau atelierul de croitorie. Da, și aici munceau. Și aici o masă pe care eu lucru și în spate era o masă. Undeva aici, în laterala mea, era triplu cu... Mă rog, era foarte complicat cum era organizat. Altă dată aici unde acum am telefonul, era mașina de Ileana și puțin mai încolo un imobilierul ăla care se vede era triplu și așa mai departe. Mulți ani și-au petrecut timpul aici în atelierul unde și dormeau și lucrau. Ba făceau blănărie, ba croia, ba făceau și locuri de genul. Mă rog, nostalgie, amintiri. Eu chiar nu realizez cum reușeau să fie într-o cămăruță ca asta, să facă toate lucrurile astea și să-și trăiască viața și să doarmă, să odinească și să muncească și să se iubească, că nu eram în camera cealaltă. Da. Da, Ioan, te salut și pe tine. Epinierea Silag, te salut. Iuza, te salut și pe tine. Te salut și pe tine. Adina, bună seara, și pe tine te salut. Da. Salutare, Relu, Marius. Eu stăteam și mă gândeam așa, care sunt subiectele care vă interesează pe voi, dar eu aș putea vorbi despre multe subiecte apicole, că despre asta o să vorbim. Mâine eu am făcut introducerea asta nostalgică a momentelor acestea în care te simți așa ce să iei alte coordonate, să accepti că tatăl tău, care e o vreme de câteva zile în care l-ai inhumat, l-ai îngropat, a fost ritualul de mormântare, nu mai este și te uiți, asta este, faci un efort. Dar reflexul te trădează încă nu ești obișnuit. Și de asta, ca să evit subiectul acesta, aș vrea să vorbim despre apicultură. Dacă voi vreți să vorbim despre treaba asta, despre ce înseamnă să conștientizezi despărțirea de o persoană dragă care a trecut în neființă, poți să vorbești despre asta, că da, asta e viața. Nu e primul moment din acest an în care cu tumult am petrecut în ce înseamnă despărțirea, ce înseamnă doliu și toate lucrurile astea. Ca de exemplu, pe subiectul ăsta pot să vă spun, mai sunt 2 zile, da, dacă nu mă știu eu, ia să vedem ce zici.
inteligența neartificială, da, mai sunt 2 zile, da, până se aniversează plecarea Esterei, mamei lui Ines, prima mea soție. Nu trebuia să spun asta, eu nu ce-am greșit, nicio șansă să mă uite cineva. Da, prima mea soție, draga de Estera, care ne-a învins un cancer. Și na, asta a fost. Și e mult de poveste despre asta. Dar de asta cred că lucrurile, oamenii nu vor să audă despre dramă, despre suferință, oamenii vor să audă despre lucruri zen. Da, Sorin, Nelu, Nicu, Rocozar 64, mă rog, Cati, bună seara. Hai să vedem. Ce subiecte vreți să vedeți? Vorbim. De modul cum se procesează o despărțire, un doliu, sau despre apicultură. Și despre apicultură ce mai precis vreți să vorbim. Că eu am timp. Și, na, ar vrea să nu spun că am experiență, dar din păcate am experiență și pe una și pe alta. Da. Beau niște nanobițe. Scuze, data trecută beam un pahar, de acum n-am niciun pahar și m-am trezit că le-am lângă mine și... Da, încercăm să bag niște zahărul și inteligență neartificială. Ioana Teodora, te salut, bună seara. Ioan Mancea, Mariuca, nume frumos Mariuca. Mi-a fost dragă și mie la un moment dat o Mariuca. Ne-am povestit acum că da, drept de confidențialitate. Ia banul, te salut, bună seara. Nu dar ceva, dar s-ar putea să mă urmărească fiica mea și pe urmă trage unghiile, mă epilează pe ureche. Eu am părul pe ureche, eu sunt de ăla din categoria vârcolacelor cu păr pe ureche. Ok, nu i-am alba și uitați-vă. Da. Așa, dar cu păr pe urechi mă știu. Da. Din eu ce se face. Da, Toni, cred că ai plecat. Nu mai te văd pe aici. Să fii sănătos. He, voilà. Mă treba, uite-te la el ce are în spate. Ăsta e designul pe care îl are bunica, mama mea pe aici. Cu icoane, cu tot felul, cu tablouri, cu... Dintre care și nepoții. Ce să facem astăzi? Da, văd că nu vă place să discutăm apicultura. Nu vă place apicultura, asta este. Diaz, nu ne apucăm la trântă. Taică povestesc că e despre albine și despre alte lucruri și voi nu aveți experiență. Serios. Stați pe margine și luați notițe. Da. Dar normal că trebuie să iei notițe. Fac apicultura din 2005. Dar și crede-mă că cred că din 2015 până acum a făcut destule multe prostii încât tu nici măcar prostii de viață n-ai făcut cât am făcut eu. Atunci ce povestim aici? Serios. Robert, te salut. Da. N-am căști. Merg pe microfoane și căștile nu permite să merg să fac aici, că în partea unde sunt căștile e o chestie de pentru receptorul Wi-Fi, așa că nu ne auzim, doar scrieți-mi. Da. E nu că n-aș fi vrut să aud și o voce dulce, să șoptească în ureche, dar nu se poate. Telefonul meu handicapat, n-are sunet. Așa că să mă auziți, am pus mâna pe microfonul ăsta chinezești, m-am spus, l-am unul la gât, am receptorul USB-C și ăsta de aici. Data trecută m-au trădat. Te salut, Valentin. Nicolai Nicușor, te salut. Alexandru, te salut și pe tine. Da. Ia. Mai știi, a fost o vreme în care trăiam idealismul acela romantic, știi? În care ai zis, bă, ce se întâmplă pe filme, se întâmplă pe filme, nici de cum nu o să ajungem să trăim noi, ce să trăiesc ăștia pe la Hollywood, de ăsta scenarii unora care au licurici pe la creier. Și una peste alta, la un moment dat te trezești. Persoana dragă cu care urmează să te căsătorești
dintr-o dată are probleme de sănătate. Faci logon, că na, asta este viața. Și nu poți să trăiești pe sora care o iubești. Și mergi mai departe. Dintr-o dată situația de sănătate se prăbușește așa dramatic, știi? Surpriză, peste noapte așa, cum pică reșnicurile astea, cum se cheamă. Am așa, știi? Da, ești la muncă, te sună și spune, știi că medicul să renunțăm la căsătorie și la toate astea, că nu e ce perspective de viață ai, lasă-o acolo, că medicii ăștia au și ei așa păsărele lor. Și chiar dacă ar fi să zicem ceva serios, în doi le putem duce. Da, așa am zis. Fenomenul ăsta se întâmpla în Spania, lângă Madrid. Localitatea se chema Parla. Încercam să-mi aduc aminte 2008. Undeva februarie 2008, cred că a fost fenomenul. Sau martie 2008, ceva de genul ăsta. Dar nu contează pe acolo. Da, uite, sunt suspecte de cancer. Să fim noi sănătoși că multe se pot greși, iar apoi Dumnezeu e mare. Poate să vindece dacă voința lui. Na, și am mers mai departe. În 2 august a făcut nunta. Și am luptat împreună și a fost o luptă frumoasă. Am luat în Madrid de la nou protocolul medical. Da, viața n-a fost, ne-am căsătorit în Târgu Jiu. Avem poze și de la coloană și de la poarta sărutului, masa tăcerii. Acolo la Târgu Jiu, Gorj, la hotelul Gorj sau restaurant Gorj, cum se chema acolo, cu nuntă. A trecut timpul prea puține amintiri. Mai rămân poze, rămân filme, CD-uri, DVD-uri și toate astea bazaconi. Sunt pentru copii, nu pentru care am trăit. Eu vorbesc despre asta că voi nu mă provocați cu apicultură. Eu am ce să vă spun, dar eu am impresia că eu vorbesc degeaba pentru voi că apicultură și nu vă interesează și atunci bă și eu câmpii. Așa o vreme, că pe urmă mă retrag. Eu, cum e liniște, eu am crezut că o să fie atât mare gălăgie aici la Tismana, piața centrală a Motru. Nu e calm. O fi frig, o fi sărăcie, habar n-am. Deci pe oameni nu-i mai vezi la bar. Altădată, serios, era agitație. Acum e pusdenie, nu vezi om pe o stradă. Da, Fănel. Angela, te salut și pe tine. Da, cam așa stau lucrurile pe chestia asta. Chirion? Am barbă, pordoliu. E puțină vreme de când îmi despărțit de tata și asta nici nu caut să fiu plăcut. Chiar am prietenii din grup, băi, și ei exercisez pe ăștia de-ai mușca, de-ai nimeni de a fi rău de tot. Băi, ei sunt sala mea de antrenament când te duci, când mergeam pe timpul de vechi, alea, când n-aveai voie să faci parte din grupul de arte marțiale. Făceam parte dintr-un club clandestin. Și duceai să faci cu minte, frate, și ți arătai tot ce știai. Da, cam așa și cu băieții ăștia din grupul de Apisinesiune Nistor de pe WhatsApp. Te tolerează, bun, au și o limită de suportabilitate, te tolerează de să fie așa, că nu vreau să arăt cât de rău sunt cu voi. Da, Radu, te salut. Eu am multe subiecte, dar sunt așa, ca la loterie, se tot învârte chestia aia, știi, să știu să extrag bila și nu știu ce bilă să extrag, așa că nu mai extrag, dacă nu știu ce bilă să extrag, să fie câștigătoare. Despre tânturi am vorbit, starter, finisoare am vorbit, despre crescători am vorbit, ceva despre lăptișor și despre apilarii am vorbit. Chiar așa, ce altceva vrei să vorbim? Dacă n-am un dialog cu careva, vorbesc așa de bazăconie unul.
uleiuri esențiale. Nu, ăla e subiect puternic. Nu e pentru toată lumea. E un curs pe care l-am predat serios. Pe uleiuri esențiale. Da? Le-am folosit în ghilimele cu rigoare tratarea bolilor la albine. N-are nicio tratare, e chestie de prevenție, o ajumantă. Cristian, Daria, nume frumos. Mito, Teofil, te salut și pe tine. Teodor, te salut. Vă interesează uleiuri esențiale? Eu am ce povesti, că până prima dată când eu am luat în atenție uleiurile esențiale la albine, cred că era 2008, aveam o corespondență cu un sârb. Sunt mai mult de spus așa, eu le urmăream pe ele, eu nu prea îmi scria că nu vorbeam aceeași limbă și atunci nu erau translacția asta de la AI și Google și toate astea, știi? Iar eu nu mai știam să înțeleg dacă te auzea vorbind sârbă, dar să scriu corect, nu. Și l-am tot urmărit pe om și îl folosea într-o ramă. Bă, uite aici, aș putea folosi ca... N-am o ramă aici. Și cărțile care le-am, nu le-am pe aici. Dar astea supra-subleați, decupa așa 2 cm jumate, 3. Salutare, spune aici, George, Ionel. Nu vei putea trăi din ele. Îți trebuie mai întâi o perioadă de pregătire, George, ca să poți să ajungi să faci treaba cu albinele, să ai un venit cât de cât. În perioada de față, România constat că nu mai e cum era acum ceva timp, ani din urmă, 15 ani, în care scoteai la minima ca așa un venit care să iei o pâine. Nu. Mai degrabă, ca să te lămurești dacă ți se potrivește, ți-aș recomanda, pe lângă ideea de a pune mâna pe niște manuale de apicultură, să îți formezi bagajul de cunoștințe, jargonul și să ai habar despre ce se mănâncă. Apoi, apicultura, cu ce se mănâncă apicultura, nu albinele, că las-o pe Dana Bunana, care spune că ea care mănâncă albine sunt bărbați adevărat, da, e bazaconie și ea și TikTok-ului. Apoi, mai este o treabă, George. Trebuie să găsești un apicultor pe lângă tine, să ai contact cu albine, să vezi dacă ți se potrivește. Și după ce testul ăsta, de acumulare de informații și apoi de experiență cu albinele, mai degrabă ți-aș recomanda să începi cu 2-4 stop cu scop didactic, nu ca să faci bani, nu ca să faci miere, ci ca să te înveți să vezi dacă ești pregătit să te ocupi de albine. Da? Te-aș invita, dar nu am sunet pe telefonul meu e mut. Dar de ce nu mai ai? Dacă acum 3 ani ai avut 50 de familii, de ce nu ai și de ce vrei să te reapuci? Că nu mă lămuresc. Da. SM, nu știu ce înseamnă SM. Nu mă pricep la descortat, nu funcționează neuronii mei bine, sau neuronul, ca să înțeleg ce înseamnă SM, că nu-s cu generația SMS-ul, sunt generația cu cheia de gât. Decât să scriu un mesaj text, mai bine te sun. Dacă nu te poți suna, scriu un mesaj, dar nu cu prescurtări. Scuze. Și revenim la ideea aceasta. După ce te lămurești că n-ai o problemă de relaționare cu albinele, nu abandonezi sau cauți să ai un job de lucru și albinele să-l ai în part-time. Al doilea job. Da? Sau job de weekend. Să ocupi de el. Și după ce reușești cu un număr limitat de stop 50 de stop, să zicem, să scoți maximul din cât poți să scoți din acei stupi pe medie de familie, treci mai departe. Dar acum vreo 10 ani, când eu eram în România și aveam perspectiva asta, dacă ei în atenție să te ocupi de miere, e cam complicat să treci din miere. Da?
Și cu 50 de stâmpi n-ai nicio șansă. Dar dacă tu nu-i mai ai, îmi creează niște aspecte de discuție pe care nu o să le discutăm aici, că nu sunt eu procurorul care să te iau la acuzat. Sunt alții, pe alte grupuri care se ocupă cu postura lor de procurori. Eu totuși, ce dacă aș diagnostica, aș vrea să văd care au fost cauzele, că sigur au fost mai multe, și risc să dau cu presupusul că factorul declanșator ai fost tu, ca apicultor. Noi facem ca apicultori prostii. Interpretăm greșit contextul, că vorbim de supraviețuirea albinelor în un context mai larg, în care intrăm mai multe axe, mai mulți vectori, mai multe ecuații, și noi nu le citim corect și atunci acțiunile care le facem noi nu sunt cele mai adecvate pentru supraviețuirea și dincolo de supraviețuire și ideea de a și face producția albinele. Fiindcă astăzi nu e suficient să ai niște lăzi, nu e suficient să știi să dai niște tratamente, să știi să dai niște hrană, țin de mai mulți factori nevoia ta de cunoaștere. Cere mai mult. 2019 am ajuns în Franța, în 30 mai. Promisiunea a fost că ni se face și mie și la soție, doctorița care era angajată acolo la companie sau fundație ce era, se va face cardul vital. Ea că e angajat și eu când sunt soțul ei și să am și cardul vital. A trecut mai mult de 6 luni și eu am început să pretind eu demersurile respective și le-am inițiat. Adică promisiunea atunci când am mers în Franța a fost bună. Un an de zile sunt suporter pentru copii și pentru tine, doamna doctor, să te integrezi. Așa a fost discursul. Așa a fost conceptul, înțelegerea verbală. Numai că percepția mea de realitate la fața locului a fost că promisiunile de acasă nu mai sunt cu cele de acolo, de pe teren. Și atunci am făcut demersurile și am făcut anumite jalonări sau jonglări ca să mă obțin cardul vital. Bun, când mi-am dus și mi-am obținut cardul vital, puteam să mă înregistrez la Port Emploi, așa se chema pe vremea aia, adică șomaj, nu pentru a obține ajutor, ci să caut loc de muncă, că e mult mai facil în Franța să găsești loc de muncă pe șomaj. Chiar dacă aplici pe site-uri la unor firme, dacă nu ești înregistrat și n-ai un cod de înregistrare la Port Emploi, nu te validează. Cam așa funcționează acolo. Și atunci m-am înscris la șomaj, mi s-a sugerat un interviu la fața locului, a fost distractiv. Era o dragă domnișoară, doamnă, habar, tinerică, mult mai tinerică decât mine, puteam să fiu tată. Și eu nici nu vorbeam foarte coerent franceza, nu înțelegeam cât de cât, dacă vorbea cu o franceză conversațională, dar dacă mă lua cu termen de juridici, mă băga în ceață, frate. Oboseam, mă dorea capul. Da, zis și făcut. Am mers acolo, la un moment dat a cerut time out să vină ajutorul. Da, a venit o tânără și o altă doamnă cam aproape de vârsta mea și discutam și puneam cartonul, adică teancul de diplome, știi? Da, hai să de unde începem. Master, nu-i valabil în Franța. Licență, nu-i valabil în Franța. Politehnică, nici asta. Pozițială industrială, nu-i valabilă. Liceu industrial și cu atestat de meserie. Deci eram electronist automatizări industriale. Nu-i valabil. Bă, dar și valabil în Franța aici. Eu sunt valabil, am card vital, ca să zicem așa. Asta e valabil. Bun, și ce fac eu? Păi faceți cum se cheamă, mă? Aceasta că sunt varianta. Echivalarea studiilor. Științe economice sau celălalt. Înseamnă încă un an de studii, adică vreo
30-35 de mii de euro. Băi, voi sunteți bune, vreau să muncesc acum, să câștig bani acum, să mă întrețin cu familia, copiii, nu să mă duc să fur bani sau donnez-moi s'il vous plaît de bani. Nu, vreau să muncesc. Ce soluție am? Faceți cursul de calificare. Și am făcut, am devenit electrician de clădiri de locuință, clădiri domestice se cheamă în terminologia corectă și de terțiale. Terțiale sunt genul ăsta, marketuri, școli, bla bla bla. Industriale sunt hale industriale unde se face industria, e altceva, e un alt concept. Deși am lucrat și în istorie, în uzine. Dar bref, cam asta era partea de prima de calificare. A doua a fost de tehnician în automatisme de batiment. La fel, domestic, terțiar și industrial. Da, cu tot ce înseamnă programări, cu supraveghere, cu domotecuri, bla bla, de astea multe, fotovoltaice și alte design-uri de astea, știi? Da. Bun, facem. Da, un an de viață scos ca să faci o recalificare. Să ai dreptul de muncă. Că aveai nie, adică cardul vital. Da, era cetățean european, dar nu te angaja nimeni că n-aveai diplomă franțuzească. Da. Păi și, iertați-mi răutate. Noi primim asiatici aici, serios frate, și n-au nici măcar un certificat de limbă, n-au nici o diplomă de calificare. Da, ia patronii și iau și cei care fac importul, exportul de sclav de e forță de muncă. Da, e altă discuție. Nu o să vorbim despre asta. Iliana o la bună seara. Da. Magi. Undo. Emil. Octavian. Vă salut și pe voi. Da, asta este. Am făcut școala. Nu regret, au fost și lucruri noi. Nu pe partea de electrician, acolo am învățat doar norme franceze, restul habar. Aveam habar în România, dar habar n-aveam de pretențiile lor ca norme franceze. Credeam că norma europeană este nu franceze mai comod. Da. Ce se face, asta e Franța. Da, pe urmă, când am trecut la partea de tehnician, acolo da, am învățat sudură, fibră optică, am învățat conceptul de tehnologie și de transportă informații pe fibră optică. Apoi au fost automatismele care au fost programare în sisteme speciale, mai mult întâlnite în Franța, pe partea de terțiar, de exemplu. Nepad-uri foloseam asemenea automatisme programabile. Paduri este termen românesc. E unul mai dur zile de bătrâni, dar acele cămâni de bătrâni unde sunt cazați pentru a-și petrece perioada de retragere, de pensie, de așa mai departe, știi? Apoi în spitale, la fel găseam, ca NX-ul. Mai au fost câteva libaje de programare pe Domotec. Lucruri banale, porți automate, m-am spus fotovoltaice sau alte lucruri de genul ăsta. Da, am dat pe examene. Particularitate, la orice nivel, examenul, făceai partea teoretică, da, puteai să dai niște chestionare ca probă de examen, așa ca să ai formatură, acoperire, că așa a făcut treaba. Pe urmă aveai partea de stand, de boxă, unde lucrai și făceai lucrurile alea și erai îndrumat. După care se încheia sesiunea aceasta tehnică sau teoretică. Mergeai în stagiu, trebuia să-ți găsești o firmă la care să practici ca stagiar. Aici am văzut cu dificultăți că eu eram român și pe ăștia nu prea le plăceau românii. Ce la vii? Da? Pe lângă faptul că sunt rasiști și naționaliști francezi, și se pare că o anumită minoritate sau o anumită grupare de români au lăsat un nume așa, știi? Pe lângă manipulările de media, știi? Bref, asta este. Da, am reușit să fac stadiile și când dădeai examenul, îl dădeai cu antreprenori, îl dădeai cu patroni, care ei veneau acolo și îți puneau întrebări
practic ca și la o angajare, ca la o probă de lucru de angajare. Da? Și pe lângă între partea teoretică care era un examen scris, așa uneori era... Aici am avut oarecare șansă că eu nu scriu gramatical foarte corect în franceză, nici nu mi-am bătut capul. Așa, dar mi-am câștigat punct maxim la partea de montaj și de interveniere a acelor patroni, acelor jurii pe ce făcusem. Plus că stăteai deoparte, te duceai într-o altă boxă sau în altă sală de curs, 5 minute îi făceau un sabotaj pe montajul făcut de tine și tu trebuia să ai abilitate să faci depanaj la prima vedere și pe urmă, înainte de a-l pune în funcțiune, să știi ce defect este acolo și să-l depanezi în așa fel încât să nu faci o avarie. Voilà. Dacă făceai avaria și te ai pe acolo lucruri, ales bules, bye bye. Da. Era interesant și subiectul ăsta. Da. Și a fost interesant. În partea de tehnician de automatisme, la primul examen, deja am avut o schimbare de cărți de vizite și o sugestie că după ce termin cursul să... Deci asta este să ai abilitate și să știi ce vrei. Și am sugerat jurului patronul respectiv de ce să pierde vremea până ajung să termin cursul. Hai să începem următorul stagiu să-l fac la dumneata în firmă. Da. Și am materializat. Ne-am finalizat angajarea că n-a acceptat să renunț în acel departament, să zicem acel județ, departament. În partea de batimun de construcții trebuia să fie pauza de masă o oră jumate. A spus, eu n-am nevoie de o oră jumate, pentru mine e suficient o oră. Felul ăsta reușesc să-mi recuperez și o fica de la garderie și n-a acceptat. Bun, mi-am finalizat stagiul și n-am putut accepta ideea de angajare când eu ajungeam la ora 18 și cel târziu și un sfert trebuia să-mi iau fetița de la garderie și acolo ajungeam la 19 aproape. N-aveai cum. Da. Dar spun că asta este, îți bați capul cu lucrurile astea și ca unic părinte, ca tată, care și trebuie să lucrezi, să duci copilul la garderie, să ți-l iei de la garderie, ăsta îți bat. Mai faci și o anumită distanță, 50-100 de kilometri, până ajungi la locul de muncă, 25 până ajungeam la sediu, pe urmă încă 150-100 de la sediu, deci 125 de kilometri, e bătaie de cap. Da. Și mai ales când e sfârșitul de program, găsești tranzitul de a-l găsi peste toată lumea. Da. Acolo, în partea a doua de formare profesională, chiar am învățat lucruri interesante care la uriaua mea în România nu erau. Nu ajunsese tehnic așa de sus. Așa că nu regret. Da. N-am lucrat ca tehnician. Asta ce că era o aroganță din partea românilor să creadă că vor lucra vreodată ca tehnician. Eu am profesat mult ca electrician cu avantajul că aveam atestat de naselă. Trăgeam la cablu, făceam paturi de cabluri industriale, terțiare, cablam, padouri, am montat transformatoare de înaltă tensiune și alte lucruri de genul ăsta, tras subteran sau alte subiecte de astea, cabluri de forță. Da. Dar nu partea de ba da, automatism în sensul că am tras cabluri pentru camerele de supraveghere și le-am conectat, dar partea de claviatură și de asta aparține altora. Favoriții directorului, știi, pilele șefului. Nu, stați locului. Un Occident nu există așa ceva. O să o credeți voi. E la fel ca peste tot. Aceeași pile, relații și cunoștințe și aceeași birocrație. Te doare capul câte vezi. Iar dacă nu te recomandă pe cineva pe tine că ești un om bun, de exemplu, eu am avut șansa de formare, fiindcă vecinul, care urma să fie și proprietarul unei găzduiam eu în apartamentul în acela mansardă și unde aveam stupii, da? Să vină să meargă cu mine și la Poremploa și așa mai departe,
Dacă nu vedea că cineva însocește un om serios din comunitate, însoțește un român, n-aveai nicio credibilitate. Nu. Stați liniștiți, funcționează PCR-ul și în Franța, de te doare capul. Și nu numai în Franța, și în Spania, și în Italia. Poate la germani nu, că ei sunt mai sfinți. Da, sunt foarte sfinți. Da, au creat și războiul, primul și al doilea război mondial, că sunt foarte sfinți nemții. N-avem voie. Am greșit. N-avem voie să vorbim despre că ei sunt în cum se cheamă ea, când o colonie care are mai mulți patroni, mai mulți guvernatori, cam așa ceva. Condominiu, cam așa ceva. Cred că condominiu expresie. N-avem voie să vorbim de stăpânii noștri. Cine ne bagă seama dacă noi criticăm? Nu, dar știi cum ai văzut că domnul Trump, dacă l-ai criticat, se supără pe tine și nu mai te temește în America. Da, am avut privilegiul în viață să mi se pună întrebare. Vrei să mergi în America? Ca turist, da. Păi nu vrei să emigrezi în America? Nu. De ce nu? Păi mă simt bine la mine în țară. Cum așa? Uite așa, mă simt bine aici în țară. Să văd de prin America, să văd și o Statuia Libertății, să văd și eu New York, Los Angeles. Bun, acum nu mai vreau să văd lucrurile astea. Mi-aș vizita niște prieteni prin Chicago sau Texas. Da, altfel. Nu vrei America? Nu, deci nu vreau America, nu. Nu vreau Canada, deși am rude și în Canada. Nu vreau. Uite așa, nu vreau. Vreau alte lucruri să vizitez. Vreau să-i vizitez Ibiza. Să mă întâlnesc cu America. Poate să fac și o mică vizită în Stupină, că nu prea mă plac albinele lui. Albinele lui, că știu că eu sunt conservator. Și mi dau la față și la picioare ca să răzbune pe mine, că ele sunt progresiste albinele lui America, acolo în Ibiza. Sunt iberice. Nu. Portugalia. Să merg la un prieten, să-i vizitez ferma. Nu mare albine, că l-au terminat frelon asiatic. Dar mă rog, să mă joc cu câinii dacă acceptă să se joace cineva străin. Nu mai e. Cai mai are, cred că cai mai are. Capre și oi nu mai are. Da. Și apoi să mergă la plajă, la ocean. Casa de vacanță. Da, asta da, e ok. Da. Ceva de genul ăsta. Dar nu, restul nu mai mult. Stăm și noi locului că ne doare capul. De ce să ne complicăm dacă ne doare capul? Hai să nu mai bem nanocipuri, nanobiți, bem niște apă. Ce bună apă! Te salut, George! Să iei Nicolae Iulian, te salut și pe tine. Mihăiță, bună seara! Da, și asta era povestea despre viața ca un oltean în Franța. Apoi am găsit și situații de discriminare. Nu e pădure fără uscături. Unele jigoase, așa, vulgare, știi? Dar ce se face, asta este. Nu, e doar un slogan, îmi pare rău. Iubesc Franța, dar nu Franța de actuală, de azi, nu? Iubesc Franța din perioada lui Mitterrand, pe urmă 80-90, perioada aceea, știi? Da, hai să zicem până în 95, după aceea s-a luat o turnură complicată. Iar Macronia de astăzi, nici francezii nu iubesc, dar să mai iubesc eu. Da. Aia e treaba. Am impresia că nici Franța, n-am fost în Germania, stau pe campus cu Germania, am încercat să învăț, dar mi-am dat seama că trebuie vezenștie. Nici Germania, în general Europa, da? Ce știam noi, Europa, Anglia, Franța, cele trei în triunghiul de excepție. Nu mai sunt ce au fost. Iar ce-a fost cândva Canada. Pe urmă, bun, Canada era poartă de intrare a conservației românești
în partea de America. Da, dar altfel nu. Se trecea mai ușor să intră prin Canada, petrecând un timp acolo și pe urmă să te trezești în America cu treburi. Asta e viața. De asta eu nu, când fac, mă inspir, pot să iau lucruri focalizate. Da? Cum de exemplu, am învățat de la Dea Mărgărit transvazarea cu pensula sau cu locul. Da? Sau modul de așezare, ăla chiar a fost un lucru inspirativ. Da? Și faptul că există, respectând anumite concepte și distanțe, există posibilitatea, dacă ai lățimea și lungimea adecvată, să faci acele plantări de stupi. Da? Cam asta este. Altfel, dincolo de misticismul și chestia asta, de unicitate, cred că putea să zic așa, să fiu corect și politicos și pentru fanii lui și pentru dânsul. Da? Dincolo de lucrurile astea, a fost o noutate că cineva din afară care făcea o treabă și pe plantație, cum ziceau, mucea. Unii ca nimeni că sclav pe plantație și am fost sclav pe plantație, nu adesea asta la Mărgărită, cam așa ne catalogau niște guri căscate de pe România care tot timpul au fost perfuzați și străgeau seva financiară și existențială din bugetele de stat prin tot felul de îmbărligări mai puțin legale. Numeau pe cei din diaspora, cei care lucrau prin străinătate, că suntem sclavi pe plantații. A fost o vreme că, sincer, le-aș fi dat niște pumni în față, le-aș fi mutilat față, de trebuia să le fac reconstrucție facială, dar nu mai acum scalp. Îmi dau seama că oamenii sunt... Facem un proces de NLP-ul, programare neurolingvistică, să ale cuvintele adecvate. Sunt demenți, au retard major. Datorită ideologiei care li s-a băgat, habar n-am, prin sânge, prin nanobiți, prin nanochipuri, prin nanovirus, habar n-am cum li s-a băgat această ideologie, știi? Sau poate că nici n-au ideologie, doar să la comandă pe butoane, trebuie să părțuie, dacă trebuie să behăie, dacă trebuie să facă fac treaba lor. Cam așa stau lucrurile. Dar revenim la ideea asta cu cei din afară, da? Poți să fie o sursă de inspirație. Problema este dacă ai bagaj de cunoștințe, cărți citite, experiență și discernere. Să nu fii analfabet funcțional. Da, mă rog, asta ține de fiecare. Din el. Ceva de genul ăsta văd eu lucrurile. Da, nu mi-a permis să fiu un fanatic pe subiectul ăsta. Mamă, Sami este mare mason la secta piromanilor. Asta e gluma mea cu el, că dragul de el se lupta cu frelun asiatic și european și s-a dus și el cu lampa de pârlit cu care aprindea fumătorul și a ars pe niște stup de polistiren o gașcă întreagă acolo. O conspirație de frelun european și asiatic a pârlit. Da. Și pe un grup pe care eram de WhatsApp, când el a postat treaba asta, eu nici n-am apucat să discern și să văd cum îi modulez scrisul. Acolo că eu tot timpul când scriu modulez, gândesc ce trebuie să scriu omului, nici să-i dau un cap să-l omor, dar nici să nu se simtă bine, să-l doară totuși ce vreau să-i spun. Așa. Băi, și apare altul care postează o cutie de asta de branșament de gaz, o deschide și dă cu flacăra acolo, că avea și el acolo, aici pumnul mare, frate. Un cuibuleț așa de viespii locale. Și le ars ca să le omoare cu flacăra în contoarul, cutia de contor de gaz. Bă, voi sunteți dus cu puta. Voi aveți retard mental, bă, la maximă audiență, știi? Și am crezut că e o glumă. Bă, la care a făcut asta e prost. Dar eu am făcut la mine acasă, bă, nu mai spune, dă jos filmul de acolo, la șters.
Că aș fi vrut să-l am ca dovadă că cât e de prost omul, știi? Bă, și-au sărit o gașcă de o turbă de asta de demenți. Cum? Că nu se întâmplă nimic, că nu știu ce, că nu știu. Bă, aruncați în aer. După ce orice normă de ISU sau nu știu ce, bă, nu numai că vă dă amendă, vă și arestează, că sunteți piromani, aveți strălucire la căreie de aia, cu licurici mari. Da. Și mi-am căpătat dușmani. Când te bagi în seamă cu proștii, te înving că iau o experiență de viață. Da. De asta făcea pe Sami, că el dintr-o... Mă, și eu am avut răbunire, dar nu am dat cu flacără. Eu mi-am luat paletă de tenis. Ba, dădeam cu aia, mă rupeam și brațele, pe urmă m-am luat de badminton și jucam badminton o oră, 2, 3, băteam la frelunde, sărea capacele, mă învățaseră papagalii aia de viespi asiatice, când mă vedea pe mine, jucau abilici de colo-colo. Aia slăbise și eu, eram și eu mai tânăr și nu știu ce. Da. Da, și dădeam exemplul ăsta că n-ai cum să fii fanatică. Oricât ți-e drag un om, oricât ai relații cu el, îl respecti ca om, dar n-ai cum să-l consideri idol. Nu, că e și el până seara lui. Și el are tarele lui, și el are defectele lui, și el are... Spuneam, bă, Sami, fă așa. Și spuneam, dar nu fă așa, Sami, că sunt sigur că tu nu faci așa, că ești căpos, după cum ți-a făcut partea de profiler. Da, și să-ți văd personalitatea, tu nu vei face niciodată ceva că zice cineva, fă așa. Tu tot timpul vei face în contra ca să verifici dacă ce ți-a zis ăla e valabil. Așa este, fac cum vreau. Fă cum vrei, că tot la vorbele mele ajunge. Da, și noi ne amuzăm. Voi veni în vorba de chestia asta, că sunt oameni care nu vor să învețe din greșelile altora, trebuie să le facă pe ale lor. Și de viață, și de apicultură, așa mai departe. Cam asta este. Da. Da. Mă gândim acum că pe alte TikTok-e, pe alte chestii, de asta tab, dar dați cu capul în perete, dați cu capul în ecran, cu degetul în ecran. Nu mă interesează, stați liniștiți, nu dați nimic. Și pe YouTube le spun colegilor de acolo care s-au gură cască, care mai vin pe acolo, dezabonați-vă, plecați. A fost o vreme amuzantă pe canalul de apicultură vechi. Am făcut un număr de ani acum în ianuarie. Dar am fost momentul ăla umbrit de moartea tatălui meu. N-am mai observat. La un moment dat erau 90-90. Pe urmă 90-70. Băi, și când se ajungeau iar să dezabonăm. Și m-am mai plecați de aici, duceți-vă acasă la voi, duceți-le la nevestele voastre, duceți-le la bărbații, lăsați-mă în pace, nu mă mai băzăiți, că nu, eu nu alerg după abonați, nu alerg după tap-tab-uri, nu alerg după like-uri, nu trebuie, luați-vi-le, mergeți cu ele acasă, da? Dați-le la altcineva, eu nu cerșesc, serios, nu trebuie. E o iluzie, că nu schimbă cu nimic, mă sună unul, hai că și dau și nume ca să nu fie anonim. Mă sună Stoian, vezi că ți-am dat like? Tu crezi că eu văd cine a dat like acolo, că nu e ca pe Facebook. Dar ți-am dat eu un like și n-apare. Să fii serios. Da. La vreau să vorbesc în general despre apicultură aici. Dar nu știu dacă avem subiecte în comun. Și îi spuneam lui Stoian, bă, nu contează că tu ai dai like acolo, că nu vă interesează like-ul tău. Ia-ți-l acasă, du-te cu el, plimbă-te, du-te, fă cu ea like-ul așa și plimbă-te pe la Albine. Am dat lui niște un like și nu vrea. Du-te, spune la Albine că nu vrea like-ul tău. Da. Da. Dar nu mă interesează. Pleacă de aici. Da. Mult mai valoroasă poate fi o întrebare pertinentă. Da? Sau un comentariu de apreciere când am niște invitați și au fost niște subiecte bune. Apreciați efortul, că oamenii și-au rupt din timpul lor. De exemplu, mi-aduc aminte că a fost o vreme când Gabriel Petruc avea un bebe. Acum are Sami pe Matei. Da? Și Gabriel Petruc avea bebeluș și făcea efort să fie, știi? Da. Oamenii n-au apreciat asta. Puțin au apreciat. Să aprecieze, nu să dea like-uri, să-și ia like-urile, să plece cu ele acasă. Și să pună acolo, Domnule, mulțumesc frumos că apreciez efortul.
Uite, m-ar fi interesat și asta, sau mi-a plăcut asta și n-am înțeles-o pe asta, știi? Da. Mă certau zilele, săptămânile trecute. Dar de ce nu lași filmulețele întregi și le tai acolo așa la 10 minute? Simplu. Fiindcă astea sunt mai vechi. Fiindcă astea sunt deja petrecute. Fiindcă astea, datorită faptul că nu v-a interesat că-s vechi, 2019, 2018, 2017, nu l-ați urmărit, YouTube-ul l-a băgat în stocaj, de bara, ca să zicem așa, în arhivă. Și atunci varianta în care să le aduc în atenție și să fie mai cifrabile, mai descifrabile, mai pe placul unora, nu tuturor, că nu caut să fac pe placul cuiva, mi-am constatat dacă statistici spune că rata este de 4 minute, iar YouTube are o pretenție de 80 minute, un material care să-l preia în considerare și să nu-l bage într-o parte sau în alta. Și atunci am căutat subiecte care să le încadrăm între 8, 10, 12 minute. Eu vreau să ascult. Tu te caută pe vechi acolo, 5 ore. Caută și ascultă 5 ore, că n-ascult 5 ore. Ascult 20 de minute, cum spune statistica, cel mult 20 de minute din 5 ore. Și atunci ce ne bate în cap? Da. Să iei materialul ăsta de 5 ore, să faci audiție, să-ți dai seama, aici e balast. N-are nicio relevanță. Am bătut și eu câmpii, am luat tura asta, alte ori eram foarte obosit și după pahar de hidromel am impresia că-s mangă, nu, dar era oboseală. Mangă nu eram, da. Da, pus un pahar de hidromel. Și am impresia că bat câmpii. Marchez, da. Sau care e altă expresie, încerca să nu mă găsesc. Je me fiche. Simplă. Da. Și încercam să ținem un narativ, încercam să și pe invita să țin pe subiect și așa mai departe. Undeori din ambiție am făcut pe nepoliticosul, că pot să o faci și pe asta. În general s-a caut să fiu gazdă bună. Și ne-am ascultat. Te uiți la numărul de audiențe, acolo te doare capul. Acum dacă însumezi cele 15-25 de videoclipuri, e mult mai bine la vizualizare. Am și interacțiune, că sunt oameni care se focalizează mult la facil pe subiect și atunci, de ce îmi scoateți mie ochii? Nu vedeți că am ochelari? Că le tai, uite, de muncă, e muncă. Stai să asculti 5 ore, pe urmă să găsești momentele, să-ți notezi, să lași calculatorul să proceseze, să le încarci, să le validezi, să le dai titlul. Am pus la unele care aveam câteva titluri frumoase și nu știam să mă dăce și am zis, ce titlu s-a potrivit la filmulețul ăsta? Băi, mi-a zis unul, dă-te în măta. Și mi-a zis unul, dă-te încolo, sau ăsta ți s-ar potrivi, sau asta. Nimic mi-a zis, mă. Zis, băi, eu stau de vorbă cu pereți. Uite, am oglindă aici, ce bine arată în oglindă. Cam așa a fost. Atunci de ce să iau în considerare să las materialul lung și așa nu l-ați ascultat? Mai pus unele de vreo 20-30 de minute, dar la fel, aceeași situație. Am mai luat nanobiți. Ștefan. Cristof, Ștefan, te salut. Paula, te salut și pe tine. Decebal l-am salutat. Dar și asta legat de materiale care le-am pus în ultima vreme. Astăzi am vrut să fac pe drum, dar numai să fie filmat. Dar ca așa nu-ți dă voie și nu era acoperire peste tot pe unde am mers. Și altă dată am mers cu lumina în partea asta și ar fi fost filmare contra luminii și pe urmă ar fi fost cu lumina în față. Și asta este. Nu tot timpul cadrele cele mai perfecte. Apoi am zis, chiar așa. De ce să-i mai înjur pe proștii ăștia la conducerea țării? Că-s proști de bube. Ce o să le mai dau și importanță? Lași măsa. Pe toți îi lasă, dea cu capul sub ei. Că
Vie rușii și parcă cu cât insistă cu ei dovedesc că sunt agenții principali a rușilor. Serios. Nu se poate. La nivelul doar de incompetență și de răutate și de asta ai impresia că nu doar că o fac din prostie, ci că o fac un nivel major de trădare acoperită de inepție, analfabeti funcționali. Ceva de genul ăsta. Cum era vorba lui Stalin, sau care a spus-o? Care din mare lider a URSS a spus idioți util. Mamă, ce lipsiu seamă. Mă rog, vom vedea noi. Cam așa sunea cu politicienii ăștia. Da. Cam asta este treaba. Liviu, ceva definiție pentru material biologic sau interesat sfaturi. E prea general subiectul. Eu am încercat să vin așa cu niște lucruri în ceea ce privește partea de creștere a reginelor, cu tot procedeul tehnologic, partea de creștere a trântorilor, dar să zicem de chestii de ABC, ca și cum ai face liniuțe să înveți să scrii, știi? Dacă nu stăpânești ideea de creșterea reginelor și creșterea trântorilor, nu avem ce să vorbim de lucruri mai avansate pe partea aceasta de ce înseamnă să evaluezi și apoi să bonitezi pe familii. Apreciez că le-am avut aproape pe toate. Da? Familii care pot să fie consacrate pentru tată, pentru mamă și lucruri de genul ăsta, sau familie ajutătoare, știi? Sau, dacă și asta contează, să știi că le nu de rutină. Nu de sacrificiu. Familie ajutătoare care le folosești nu de rutină. Da? De rutină să le care le bagi în producție ca să le evaluezi. Poți să confirme sau poți să le, după aceea, anul următor, să le desfințezi prin folosire ca masă biologică pentru formarea de roiuri sau nuclee. Când nu stăpânești lucrurile astea de... Am un scaun aici metalic de terasă, de asta nu-i fotoliu și obosești, frate. La un moment dat ai nevoie de relaxare. Revenim la idee. Că nu stăpânești procesul acesta, Liviu, de evaluare și să vezi cu ochii tăi și să știi să măsori lucrurile acestea de bonitate, trebuie să se stabilești niște standarde sau niște obiective adecvate pentru nivelul tău de pricepere și de evaluare. Da? Uite, când eu am început la Târgu Jiu în 2009-2012 selecția, am pornit pe două lucruri simple. Roirea, că nu vreau o albină roitoare și o albină care să nu fie agresivă. Da? Să aibă un comportament decent pe ramă, că aveam carpatină, n-ai ce să pretinzi prea mult, de să nu alerge pe vecină, pe raposata, da, vecina. Da, tanti Florea o chema. Avea capre, alerga după capre, o alergau și albinele, îți dai seama, beata femeie, nu știa după cine să fugă și de cine să fugă, ceva de genul ăsta ar fi sunat. Atunci era obligatoriu astea două lucruri să le am în atenție. Și când am învățat să le stăpânești, că să le înțeleg rostul și de ce se întâmplă și cum suntem dominante, recesive și așa mai departe, am trecut la altele, știi? De la vremea aceea nu aveam habar despre ce înseamnă creșterea într-un mod dedicat a trântorilor. Creșteam trântori. Eu îmi făceam regine pentru următoarele regine care, de exemplu, le-am făcut anul trecut în august, ca să zicem așa, eu le creșteam în august 2024, eu nu le făceam pentru 2025, le făceam pentru 2026, să fie donatoare de fiice, fie pe trânturi. Deci 2024, materialul biologic care le-am creat în august, le-am creat pentru 2026. Da? Eventual și 2027, dacă continuau să păstreze eticheta de performanță. Cum reduc agresivitatea? Știam că prin trânturi
Dar văzai, dar eu nu reușesc toate loturile. Primul lucru care eu îl făceam, eu vedeam care sunt agitați. Da? Aveam, la un moment dat am avut eu o filmare la Târgu Jiu, doar ce veneam la fântână și familia 40 sau 41, nu mai știu, bă, sărea în cap. Și zic, bă, asta o desfințez. Am și desfințat-o, dar n-am realizat de ce. Am desfințat-o pe 41 la Târgu Jiu. După asta, în 2017 sau 2018 la Berindei, aveam în stupină 4 familii de breeder cu regine înseminată și pe mamă și pe trântor. 2017 cred că l-am primit. Și în 2018 s-a manifestat, bă, agresivitate, mașină de cusut. Niște bac asta anatolică, familii calme, am făcut producție de miere, mi-am făcut regine. Bă, te percutau, te înțepau și am sunat furnizorul, bă, ce se întâmplă? E o agresiune exterioară sau interioară, e un stres. Dar în afară n-aveam ce să controlez, că erau ferme și de o rezărie ăștia. Dar păsăregine înseminată, anul trecut n-a avut fenomenul ăsta. De asta spunea autorul, creatorul, domnul Bratu, n-au treabă cu genetica, e o reacție la un stres. Mai și chiar așa, la un moment dat, m-am uitat în familie, știi ce era problema? Aveam gratie Hahnemann și prostănacii de trântor s-au sinucis în gratie Hahnemann și dragilor de albine s-au curățat cât au putut să curețe cadavrele de trântori sinucis, băgat acolo, cam așa, printre gratie Hahnemann, dar a plin de gratie Hahnemann de trântori morți. Până n-am luat frumos să curăț gratia Hahnemann, să curăț toți trântorii morți de pe baza, de pe stocul, de fundul stupului, familiile deci nu era doar familiile înseminate și fiicele aveau, că pusese gratie Hahnemann să fac creștere de trântă. Și atunci factorul de stres era cauzat de mine prin acea gratie Hahnemann și faptul că nu mi-am dat seama că prostănacii aia să vor căuta să se sinucidă. De obicei le dădea drumul când aveam serii de regine, le dădea drumul la împerechere, dar bar n-am, dacă erau prostănaci. Da. Nu înțeleg întrebarea ta ce vrei să faci cu chestia asta, cu consanguinizarea, că n-are de a face cu consanguinizarea aici, în subiectul ăsta. Faci multiplicare, e simplu. Da? Fiecare în baza ta meliferă, în baza ta, în șeptelul tău, baza ta genetică, niște albine care îți atrag atenția și corespund pe criteriile tale de bonitație, da? Și da, le iei în calcul, dar mierea nu, ideea câtă productivitate aia nu e. Uitați-o. Sau dacă vreți să vorbiți despre asta, sunteți la fază de ABC-ul. Ca să fiu politic, o să nu zic că sunteți analfabeti funcționali în apicultură. Pare rău, asta este. Deci nu cât de miere produce, ca să vă explic de ce. Indiferent cum ai stupină ordonată, cu ai lini, cu ai careu, cu ai urzeneu, la un moment dat, vrând nevrând, se întâmplă o derivă de albină. Se întâmplă, că bate vândul, că nu știu ce, că una ca alta, și atunci acolo se va suprapopula, clar că va aduce și mai mare productivitate. Și prima dată când îți fură ochi, te păcălește. Ca ghilimele fată mare la măritat. Al doilea lucru care poate să fie să-ți fură ochiul când e vorba de producție de miere este efectul de heterozis. Din niciun caz nu tragi de unde e un efect de heterozis. Da? În niciun caz nu tragi. Nu. Hai să ne revenim. Nu reușim să ne revenim, ne spălăm cu apă rece pe față, dăm o tură de stadion să ne înviorăm și să fim în mințile noastre. Nu, un efect de heterozis nu tragi din ea. Că n-ai nicio standardizare, n-ai nicio predictibilitate, vei scoate o întreagă hașurare acolo, tot fel de regine pestrițe. Nu. Dacă vorbiți despre asta, închidem discuția, merg pe terasă la Tizmana, că și așa nu-i nimeni, și mă fac că beau o bere și terminăm discuția. Nu e nimeni acolo și nu se mai servește la ora asta. Închis. Dar și metaforă, da? Nu.
De aia nu productivitatea de miere este un criteriu de selecție și ameliorare. Nu. Măi, dacă vrei să te îmbezi cu un alcool, dar nu cu apă sau cu Pepsi, cu apă eu. Da? Deci nu pe asta sunt criteriile de bonitare sau de selecție și ameliorare. Da, poate să fie partea de polen. Bun. Dar în situații de genul ăsta niciodată nu apare derivă când e vorba de cules de polen. Nu? Da? Și dacă vrei să ai o familie puternică, bine hrănită și cu o imunitate ridicată, primul criteriu, dacă vrei pe productivitate, nu te uiți la miere, te uiți la polen. Da? Bref. Uite, de exemplu, sunt unii care se uită la propolis. Alții din contră nu vor să aibă propolizare. Oamenii sunt ciudați, bizari, diversi. Unii vor, alții nu vor. Da. Și atunci ei în discuție treaba asta. Da, cam așa stau lucrurile. Te salut, Păulescu. Vasile, te salut, Costică Mătăi, te salut și pe tine. Sergio, Marius, te salut. După ce te-ai văzut pe astea, am spus, eu m-am uitat că am avut motivul de care să mă uit, să nu-mi roiască, că am alergat după 3 eroi în punct și am prins doar unul și restul s-a dus. Zic, bă, nu vreau asemenea albină. Al doilea a fost chestia asta de blândețe. Cum am lucrat? După ce am văzut că 41 e nervoasă, l-am desfințat, am schimbat regia, avea și el un factor de stres, dar eu l-am conștientizat la vremea aceea. Am desfințat-o, am pățit-o 3, 4, 5 roiuri, i-am dat alt pe Virginie. La niciun caz, la familia care manifestau asemenea irascibilitate, da? Hahnemann să nu iese niciun trânt să se sinucidă, că de aia am și spus povestea cu Anatolica, da? Și nu ridici și pe nivel. Să nu există niciun evadare de trânturi care ar putea să îmbruieze, să contamineze, să împolueze baza genetică, să zic așa. Da? Asta e primul lucru care se face, o conduită estetică, o conduită igienică și estetică și igienică baze genetice. Da. Pe urmă te uiți pe ceilalți factori de bunitate. Eu dacă ar fi să mă uit, mă șujea pe instinctul de igienă. Nu ăla că cât repede curăță stupii, că ăștia pun primăvara mi-a făcut luna, a dat smotul, a dat și cu ceară, a șlefuit, era cristal în stup. Nu ăla nu e rău că l-are și pe ăla. Nu e la prioritar. Mă duc frumos, iau. Mai este, asta e suportul meu de microfoane, da? Cam atâta trebuie să maxim să perforez sau să gazez cu, în ghilimele gazez, că e de fapt e lichid și se evaporă cu azot lichid. Sau dacă nu, n-am acum, asta e mare. Dar măcar atâta știu, o suprafață așa cu pinuri, să înțepi puietul căpăcit și să-l vezi în 24 de ore. Acum, dacă vrei să faci lucru profesionist, nu se înțeapă doar aici care contact cu acele respective. Se înțeapă să treacă și dincolo. Și vezi cât de repede ți le descopertează și ți elimine pe astea care au fost direct perforate și vezi care pe celelalte care prin spatele celulii, da? Prin baza celulii, larvele, pupele au fost afectate, asasinate de test și se le curăță și pe alea. Ăla e adevăratul test. Când vezi că albina ți le curăță și pe alea. Încă timp, în 12-24 de ore, acolo e jocul corect. Nu aici, că asta e normal, se poate întâmpla. Dar măcar dacă nu ești atât de profi, n-am cum să numești cu am 1000 de stupi, fac 10.000 de tone de miere, fac un infinit de tone de lăpișor de mască. Dar ei nu știu cum să facă testul de higienă corect. Lăsăm așa, lasă-i acolo. Iulian Lacomi spunea că Iacomi spunea că e Nea Ilie. Nu știu eu dacă e Nea Ilie, că Nea Ilie era alt profil, nu e cu Iulian, nu știu ce-l cheamă Iulian. Și nici nu-i văd bine fața acolo în poza aia mică. Îl enervăm așa, ca să dea pe spume. Revenim la partea asta de test. Deci asta aș vedea cu igiena mult mai important decât altceva. Alte fantezii sexuale ale albinelor. Nu. Lăsați-le în pace. Apoi, de lângă astea care sunt 2 lucruri vizibile, 3 lucruri, 4 lucruri vizibile, da, testul de igienă e vizibil, da,
partea de roire e vizibilă, da? Am spus partea de blândâță e vizibilă. Astea sunt lucrurile care în buchetul de marketing, de propagandă, de reclamă comercială îi prinde ochii. Vede clientul când îți cumpără regine, când îți cumpără roi, ți le vede. Eu aș merge și pe niște lucruri mai subtile. Eu am avut o albină, da? Formată din 2 regine seminate de la aceeași sursă de proveniență pe care noi le-am făcut trântor și fice și le-am înseminat aceiași producători, l-am seminat și am obținut ceea ce noi l-am numit NIB. Și altul CAB, Nistorenel Backlast și altul Coste Alexei Backlast. Da? 2 linii paralele pornind de la același origini. Da? Ei, NIB-ul avea un zgomot de iernare, se cheamă o agitare, pierdea ceva albină. Da? Nu multă, dar pierdea datorită că asta era starea ei. Dacă mai nimereai să mai ai un număr de varroa printre albine acolo, era o pierdere de albină, nu semnificativă, dar vizibilă. Vedeai albină pierdută. Da? Atunci și chestia asta cu iernarea contează. Cum iernează? Liniștit, agitat, cu pierdere semnificativă de albină sau gestionează. Contează și asta. Da? Iar e vizibilă și asta. Dar o vezi în iarnă. Un alt lucru pe care îl vezi este partea de vitalitate pe puiet și a albinei, știi? Și puietul și albinei. Și asta trebuie să ai un ochi și să înțelegi ce înseamnă. Un alt lucru vizibil, Liviu, este cum galopează primăvară. De vreme cu noaptea sau mai târziu puțin așa. Hai că să bem cafeaua, mai să beau niște apă, că tu mi-ai făcut sete. Știi, ceva de genul ăsta. Contează și aia. Da, și am dat câteva, cum se cheamă asta, ponturi românește, legat de ce înseamnă asta, să-ți striezi tu albina și să-ți faci tu acolo, să faci selecția ta, să faci bonitatea ta. Sunt mai multe, dacă vrei să te complici, sunt mai multe. De exemplu, a fost o vreme când au fost crescători, ameliaratori, selecționeri și crescători de regine de astea, de breeder valoroși, care conta foarte mult culoarea. Da? Culoarea. Să fie de o anumită culoare. Backlastul ăla frumos. Sau alții conteau din contră că aveau piață pe zonele astea naționaliste, unde contează albina locală. Creau acea combinație de încă să iese o albină vizibilă, o regină și o albină vizibilă cu culoarea locală. Dar era o albină selecționată și ameliorată zootehnic. Da. Iar acum chestia asta cu mers pe ploaie, cules la flori de gheață, la flori de zăpadă sau alte lucruri, polen de zăpadă, asta ține și de măestria văzătorului și măestria multiplicatorului, dar și sunt familii, sunt rase mai degrabă sau linii care au abilitatea să meargă pe 7-8 grade să culeagă, 9 grade să culeagă, dacă au sus. Nu e o glumă, eu am văzut cu ochii mei. Am văzut la Alexe într-o dimineață, într-o duminică, nu era dimineață, era aproape prânz, dar era frig, da? Și între 5-9 grade cel mult, un singur ștup. Nu mai știu dacă era un cap sau un ib de autostradă. Așteptam să ne cheme doamnele la masă și noi ne-am dus să ne plimbăm pistor să povestim ca bărbații. Păi ce fac albine astea tăle aici? Uite cum se plimbă de aici încolo și viceversa. Să uite și el. Păi de asta avem pline, mă. Băi, iarnă, mă. E iarnă, de unde culeg astea? Copiii umblaseră pe acolo printre strup, deranjaseră așezarea corectă a unor magazii cu rame cu miere, capace și aia. Albinele din stupul ăsta se seza că acolo e miere disponibilă și a cărat toată mierea din rezervă. Magazinele cu rame de rezervă l-a cărat în stup. Bravo, bravo, albina, asta e bună. Gafă de a copiilor și asta este.
Te las uimite, te surprind cât sunt în stare albinele. Cam asta este. Te salut, Marian. Deci se poate întâmpla și chestii de genul ăsta. Hai să vedem că mai avem doar un minut și ne vine miezul nopții și vrea să nu mai zăbovim, că în mod normal asta este api insomniacii. Cum sunt în deplasare, n-am laptop, am făcut de pe telefon cât mai are și ăsta baterie și mă opresc. Mi se termină și bateria la microfonul ăsta chinezești. Aș fi vrut să am un rod. Un microfon de la care să ține vreo 2 ore, 3 ore, dar n-am. Asta este. Sărăcie mare, frate, apicultorii nu fac mare brânză din miere. Da. Iar nici nu m-aș lăuda, că mulți se laudă ca fraierii. N-ai ce să le faci, asta tare de ce minte. Se trezește Dardanel că le pune taxe și impozite. Ce se face? Dacă și-o merită, și-o merită. Da. Asta e viața. Bun, la mine a fost greu. Am cheltuit mult ca să le întrețin și o vedea câteodată ce iarna. Asta este. Da, mare grijă, dacă l-ai format din structura din timp, poți să faci o evaluare pe iarnare. Dar dacă ai faci cum am făcut și eu, că am tras să am multe roiuri, ca să pot să iau și eu așa cu entuziasm, s-ar putea să nu reflecte realitatea. De asta trebuie să ai mare grijă ce ai făcut. Eu nu știu ce ai făcut tu acolo, Liviu, dar sper că ai făcut un lucru corect și evaluarea ta va fi pertinentă. Dacă nu, ți-ai furat căciula ție, te-ai mințit singur. Se la vii? Cam așa se întâmplă. Nu. Asta este, oameni frumoși. A fost o plăcere să povestim și despre una și despre alta. Mă abțin, că m-am spus, nu mai are sens să tot înjur la prostănaci ăștia care ne conduc, dar nu schimbă cu nimic. Îi fac treabă bună. Eu n-am avut material de la ei, dar eu știu personal, m-am întâlnit cu ei la un moment dat în Craiova și odată la Sibiu. N-am avut ocazia să vizitez tupina lor. Nici n-am fost invitat, nici nu m-am autoinvitat. Nu sunt de asta așa în fiecare să mă bag în seamă. Nu văd de treaba mea. Eu sunt artizan, nu sunt profesionist ca ei. Da, am lucrat la o fermă concurentă cu ei, da, pentru un debut de sezon, dar pentru niște orientări politice pe care mi le-am asumat. Relația mea cu acea fermă, cu acel mentor, cu acel erou al conceptului respectiv, relația mea profesională s-a încheiat. Fiindcă eu am vrut să văd cum stau lucrurile la firul ierbii, la propaganda mincinoasă de la Bruxelles vis-a-vis de apicultura din România și numai din România. Și am fost acolo, am văzut, m-am certat, am fost filmat vreo 5 minute cum am protestat împotriva politicilor, dar a fost difuzat de doamna Dana, securista de la Viața Satului, nici măcar o secundă. Da? Doar a fost ca să poată să mă profileze cât eram de înverșunat. Eram la fel de înverșunat pe vremea aceea când am fost la Bruxelles pe subiectul ăsta, cum au fost agricultorii din Franța. Da, cum au fost agricultorii din Franța. Acum poate i-aș fi dat un pumn la securistă. Zic și eu răutate așa, nu, n-aș fi dacă e femeie. Da, noi atunci am fost invitați vreo 20 de apicultori să mergem la Bruxelles și ni s-a promis că avem și noi 10 minute de discurs, dar să vorbim unul, maxim 2. În realitate, în avion au plecat pe lângă noi 20 de apicultori, au mai fost încă 25 de așa zis jurnaliști, ziariști cu grade și cu urechi lungi și cu ochelari special, ca să nu se vadă ochii albaștri. Da. Prostana ce am fost noi care ne-am acceptat invitația. Dar eu am spus, Radu, eu cred că tu ai dreptate, dar eu vreau să văd cu ochii mei să mă conving. Nu că până acum tu și ce mi-ai spus tu și Cristi Bratu n-a fost corect.
Da, vreau eu să văd, sunt oltean căpos. Mă dă la așa care nu văd până nu pun eu degetul, cum spunea Toma, nu pun eu degetul în rănile lui, nu cred. Nu cred, așa am zis eu. Asta e trăsătura unui melancolic coleric. Și așa am făcut. M-am lămurit. Da, atunci am rămas pe listă neagră și la București și la Bruxelles ca fiind, îți dai seama, timp 2018, ca fiind anti-Bruxelles. Asta este. Vechi. Vechi să vorbesc despre apicultură și alte bazaconii, nu știu dacă ne potrivim. Da. Cam asta este subiectul. Mă bucur că știi povestea. Da, dar eu am plătit un preț. Am plătit, mi-am luat și eu un pahar de vin și o carne de vită, mamă, când m-a rupt acolo în centru, stătea la masă și eu cu mari, așa, și la masă acolo, eu n-am știut și m-am luat așa și eu, care erau din ACA, știi? Chiar stăteam cu un tip de la ACA în cameră. Și la masă l-am întrebat pe Marele Faraon, pe domnul Fetea, ziceam că s-a făcut analize și este o standardizare pe carpatină, standardizare morfometrică și de măsurători de ADN, s-a făcut niște pași. Citez. Dă-l încolo de prost, ăla ce prostii vorbește, ăla nu știe ce vorbește, de unde 300.000 de euro să facem noi cercetare și standardizarea de ADN. Bate câmpii. Le-am citat pe Fetea. Asta a fost în prima seară când am servit acolo masă. După ce a fost bla-bla-ul ăla acolo, miștocarea aia, ne-am trezit la masă. Bă, și am fost prost. M-am mâncat în fund. Am stat la masă cu Fetea și cu ministrul care era acolo atașat. Și băieții, domnii, că nu mai erau băieți, domnul Bratuș, că încă o domn, să ia așa politicos, să discute despre carpatină și eu mi-am sărit în Oltean. Sărit furie. Mi-a sărit garnitura, siguranță și am zis, ce prostii vorbim de carpatină. L-am auzit și pe domnul ministru și pe domnul Fetea, carpatină. Domnul Fetea iar seara spune asta. Mamă, și când i-am dat cu Tesla în cap și i-am citat, asta a spus la masă. Că de nu-mi cere să vă pun înregistrare. Mucles. Și Fetea, domnule, provocați indigestie. Poftă bun. Pare rău că stau cu dumneavoastră la masă. Da. Nebun, vezi? Așa sunt eu. I-am provocat de atunci. El nu știe că era a treia oară că stăteam cu el la masă. Fetea nu știa. Da? Nu știa. Eram de mult un conservator sub acoperire și... Chinion! Am fost odată la Slatina și mai fost în altă ocazie, dar am mușcat atunci de... Aoleu! Da, spun pe real, dorința soției de a pleca în Franța s-a potrivit mult pentru mine ca să cum se spune corect? Să-mi accept exilul, că a trebuit să eu fiu exilat din România. Am întrăseseră și frâna de mână la canal și așa mai departe. Au fost o serie de controle, nu m-am plâns. Le-am rezolvat așa calm, cu răbdare, fără prea mult zgomot. Da. Da. Asta a fost. Mult succes, multă sănătate și spor la treabă. Și nu, Doamne fer, nu te asocia cu mine că sunt prost Crist. Da? Adică oamenii care se asociază cu mine sunt excluși din marele loje. Bietul Stoian, vreau să fac și eu parte din masoneria apicolă. Bă, dacă vrei să faci parte din masoneria apicolă, nu mai apărea în live-urile mele. Da? Nu te mai asocia cu mine. Au acceptat ăsta că l-am beștelit. Avea și motive să beștelesc, că era trădător. Da? Nu numai el. Da? Și unul, Livu, tot Livu cheamă și pe celălalt Trădătorul 2 și inegalabilul și unicul și domnul Mihai Grama, Trădătorul numărul 3. Da. Pamfleturi. Da. Oameni buni, gata, ajuți. Mai avem timp. O mai trăi și mâine. Nu mai auzi și mâine seară și în alte serii. În general, ideea de api insomniaci, că nu sunt în deplasare să o fac doar pe TikTok, o fac și pe YouTube, pe canalul de Api Sines, Apicultura din România Live, și pe TikTok în același timp. Debutăm la ora 10:30
Prefer să avem o temă ca să nu pierd timpul să vin eu cu introduceri, să dizertații și nu știu ce. Dacă dumneavoastră îmi lăsați în comentarii un subiect, eu îl iau în atenție, chiar dacă nu îl iau în următoarea temă, că pot să am un subiect deja așezat pe foaie și cu scenariu ca atare, dar le iau în discuție. Da? Tot timpul eu nu las subiecte care să nu le iau în discuție, chiar dacă îți dă tabu, indiscutabile. Există subiecte tabu? Da. Da, sună interesant. Dar dacă vin eu conduc, da, vom vedea. Nu refuzăm ocazie. Da. Numărul meu este de apicultori, că am și un număr de familie. De apicultori este pe Facebook și pe canalul de YouTube. Apare acolo scris. 179 la sfârșit. Nu ezitați să-mi las un mesaj. Și de ce nu? Eu țin corespondența. Am obiceiul ăsta. Eu cred că nu e greșit. Când trec pe lângă o localitate, sun. De exemplu, trec pe lângă Timișoara. Am o listă. Care am mai ținut legătura aproape. Petre. Salut, Petre. Uite, trec pe lângă Timișoara. Mi să te salut. Dacă omul are timp, ne oprim la o cafea. Dacă nu are timp, nici eu îmi văd de drum. Știi? Și am obiceiul de genul ăsta. Că de obicei când registrez apicultor din Agneta, de exemplu. Da? Atunci, dacă mi se întâmplă să fiu pe acolo, sun. Bă, te salut. Trec pe lângă sau trec prin și dacă se potrivește, bem o cafea. Așa. De altfel, dacă vouă se potrivește și ne putem vedea la Craiova, nu la Craiova a fost târgul, la Târgu Jiu, că eu locuiesc în Târgu Jiu. Așa că, de ce nu? Uite, am avut privilegiu și onoarea că doamna Felicia Românu anul trecut să vină expres în Târgu Jiu să ne cunoaștem. Să ne salutăm, să facem schimb de hidromel și lucruri de genul ăsta. Mi-a făcut cadou și niște miere, am degustat. Așa că avem oportunități. Bun, cam asta a fost în seara asta. Cu altă ocazie. V-am salutat, multă sănătate. Am fost eu. Nu știu dacă vin la Blaj, nu. Anii ăștia sunt într-o formă de genul ăsta în care când treci printr-o depresie, spune Ronald Dan, nu vrei să relaționezi cu prea mult. Da? Da? Nu, te retragi în cochilia ta și îți vezi de viață. Da? Cam asta este. Da? Și atunci nu știu dacă vin la Blaj. Nu mi-am propus, n-am fost invitat, altă dată eram invitat, altă dată chiar mă implicam promoțional să facem reclamă. Nu. Nici n-am contactat cu Florin sau cu doamna Alina. Nu. Poate o vedea. Am salutat. Noapte bună.